Bună seara la o nouă ediție de Culart. Sunt Ștefan Apostol și vă spun la mulți ani cu ocazia sărbătorilor de Moș Nicolae. Sunt convins că ați primit o sumedenie de cadouri. Cadoul nostru pentru voi în această seară este un drum la teatru. Dar nu la orice fel de teatru, ci la un teatru. Vom sta de vorbă cu două generații și o să vedeți despre ce este vorba în momentele următoare. Moș Nicolae a intrat deja în casele noastre. Înainte de toate vreau să le spun bună seara celor doi invitați ai mei. Bună seara, domnule Cojocaru. Bună seara. Bună seara, Toma Dănin. Bună seara, mulțumim de invitație. Suntem la un teatru. Nu am greșit. Așa se numește. Un teatru. Și ce se întâmplă la un teatru, o să vorbim chiar acum cu cei doi invitați, domnul Cojocaru și regizorul Toma Dănilă. Domnule Cojocaru, înainte de orice vreau să vă întreb un prim lucru. Da. De unde sunteți? Ce faceți? Și... E complicat să explic de unde sunt. M-am născut în nordul Moldovei, în zona Botoșanilor. De fapt, lângă Săveni, dar nu chiar în Săveni, lângă Săveni, într-o comună numită Hănești, dar nu chiar în Hănești. În comuna Hănești sunt două cătune, Borolea Mică și Borolea Mare. Eu în Borolea Mică m-am născut. Deci în nordul Moldovei. Și a doua parte a întrebării? De unde veniți, ce faceți? Păi vin de acolo și inițial am vrut să fac chimie. M-am dus la ea și vreau să devin inginer, chimist, așa erau vremurile, era o chestie cu dezvoltarea chimiei în România. Și nu știu cum am făcut că exact cu două zile înainte de examenul de teatru de la București, mi-am luat bilet așa, spontan, n-am calculat prea mult și m-am trezit în tren, un prieten mi-a adus o foaie ruptă din cartea de citire a unui frate verde al lui cu o fabulă, că îmi trebuia să învăț o fabulă pe care am învățat-o pe tren, Câinele și Cățelul. Și m-am dus la București și după două zile am dat examen. Și cred că am intrat pentru că aveam 17 ani și arătam ca de 10. Și aveam nevoie de puști. Aveam nevoie de copii. Sigur că da. Și ați intrat din primul. Am intrat din primul foc. Am terminat la clasa George Carabin, dar important este că am avut niște preparatori, asistenți, lectori de mare calitate. Rodica Tapalagă, Adrian Georgescu, George Rafael, oameni unu și unu. Marin Moraru, mai ales în anii 1, 2 până și 3, care sunt foarte importanți. Atunci se făceau 4 ani. Da, se făceau 4 ani și atunci, apropo de oameni mari din școala noastră de teatru, au fost oameni, da. Au fost pedagogi, au fost buni profesori și au știut să vă învețe pe dumneavoastră și toată generația dumneavoastră. E adevărat, dar e o chestie ciudată la mijloc. Când mă gândesc la școala de teatru la facultate, deci la Institutul de Teatru Ion Luca Caragiale, așa se numea atunci, era Institutul de Teatru și Cinematografie Ion Luca Caragiale. Când mă gândesc, parcă sunt în visul lui Bottom. Parcă era... Parcă se făcea... E totul într-o ceață. De fapt, am simțit că fac școala de teatru la Piatra Neamț, pentru că în primii 4 ani de zile am lucrat cu 2 puncte. Andrei Șerban, Radu Penciulescu, Alexa Visarion, Sanda Manu, Silviu Purcărete. Iată deci, intermediar, Cornel Todea, da. Ion Cojar, deci nume, sigur că da. Și astfel, în cei 4 ani de Piatra, în primii 4, că am stat 9 acolo, aproape 10, între 9 și 10, primii 4 ani au fost adevărata școală. Așa este. Da. Toma Dănin, cine ești, de unde vii și ce faci? Întrebare, o să răspund scurt. Sunt actor, sunt regizor. Sunt născut la Piatra Neamț, dar asta are mai puțină importanță, trăiesc în București. La origine sunt actor, am terminat actorie și de 2 ani, cam așa, 2 ani de zile, m-am aplecat, ca să zic așa, mai mult spre regie. Spre regie, da. Cum ai ajuns la un teatru? Cum vi se pare universul ăsta pe care îl creați în fiecare zi de spectacol? În primul și în primul rând,
cum am ajuns la un teatru, îmi doream să lucrez la un teatru pentru că din punctul meu de vedere e un spațiu absolut, absolut extraordinar de care zona noastră de cultură, de spectacol avea mare nevoie. Pentru că aici încercăm să descoperim, să ne descoperim, să propunem lucruri nu neapărat altfel, dar într-o zonă mai profundă și căutăm. Și slavă Domnului există locul ăsta fondat, făcut de Andrei și de Andreea Grosu, care este extrem de necesar peisajului teatral române. Se întâmplă lucruri foarte puternice. Da, și o să discutăm despre ele la un moment dat. Domnul Cojucaru, cum a fost prima dată când ați urcat pe scenă? Am debutat, nu în România, în Republica Federală a Germaniei, care pe vremea era capitalismul odios. A fost un festival de copii, de teatru de copii, la Nürnberg. Și asta cu ocazia deschiderii primei ambasade de după război a României în Germania Federală. În iarna acelui an 1966-67, terminasem armata și am venit în sfârșit la locul repartiției, care era Teatrul Tineretului din Piatra Neamț, ales de mine. Da. Deci nu am fost obligat să mă duc acolo. Eu am ales teatru. Și am ales cu baftă, pentru că, într-adevăr, era un loc extraordinar. Și m-am dus să-mi văd noi colegi. Ei repetau. M-am dus în sală și m-am așezat în ultimul rând și mă uitam la ei. Repetau o piesă cu Ion Cojar. Afară-i vopsit gardul, înăuntru leopardul, cu care plecau la Nürnberg în festival. Și la un dat se întoarce Cojar și întreabă, dar puștiu ăsta al cui e? Păi nu e al nimănui, e nouul nostru coleg Constantin Cojocaru. Și Cojar a spus, cum adică noi plecăm toți și el rămâne singur în Piatra Neamț, ia urcă pe scenă. Și am urcat pe scenă într-o trupă de copii răi. Că așa, ăla era un arbitru și un copil rău, nu contează. Și în copii răi cântam, suntem răi, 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 în afară de bătăi, nu cunoaștem alte căi, nu ne batem, dăi și dăi, care vrei răspunde, măi! Da. Deci în 1967. 67, în martie, am debutat în festivalul din Nürnberg. Am înțeles. Câte spectacole ați avut de atunci? Și nu le-am numărat. Să le numărăm conefănică. Să le numărăm conefănică. Da. Poți să aproximezi roluri? Da. Poate 200, era să spun 100. 200. Vreo 200 de roluri în vreo 150 de spectacole. Alții au ajuns și la 500 sau declarau 500, da, nu știu exact care era adevăr. Nu se știe. Nu se știe. Adevăr. Care a fost, din punctul dumneavoastră de vedere, cel mai drag sufletului? Dintre toate? Dintre toate. Trebuie să fac o mărturisire ciudată. Nu pot să joc dacă nu iubesc rolul. Și atunci am ajuns la o concluzie. Asta am și vrut să vă spuneți. Am ajuns la o concluzie. Și anume că ar fi bine să iubești ce faci chiar dacă nu-ți place. Poți găsi argumente să iubești lucrul pe care îl faci. Pentru că lucrurile se împart în două, și bune și rele. Și le alegi pe alea bune. Care e problema? Da. Rolul, sigur că mă obsedează. Când am lucrat împreună Crap, în ultima banda lui Crap, am avut coșmaruri. Pentru că acest monolog e foarte adânc și nu e ușor deloc și trebuie să ți-l asumi într-un fel, dar nu vreau să vorbesc foarte mult despre chestia asta, că de seara e spectacol. Și dacă conștientizezi prea tare, după aia nu mai poți. Nu e bine să conștientizezi foarte exact ceea ce trebuie să faci. Cum ar veni, deșteptăciunea ucide practica. Da. Toma, când a fost momentul în care ți-ai dat seama că vrei să faci regie? Teatru, în primul rând. Regie de teatru. Regie de teatru, da. Păi, când mi-am dat seama că pot să fac... Și care a fost primul tău spectacol atunci? Primul meu spectacol a fost... se numea Romantic Fools și s-a jucat la Godot, Cafeteatru.
Și s-a născut așa dintr-o joacă, așa cum câteodată se nasc unele spectacole. Eram cu colegi de-ai mei, eu găsisem textul ăsta, o comedie foarte, foarte tare a unui scriitor american contemporan, o comedie deșteaptă și ne-am pus să-l facem. Eu mi-am asumat rolul de a sta în spatele sau în fața lor. Și a ieșit foarte bine, a avut foarte mare succes. Godot fiind la ora aceea, nu știu ce se mai întâmplă acum. Acum, din câte am înțeles, din păcate s-a cam închis. Da. Fiind un spațiu mai mult comercial, ceea pentru un public spectacole, să zicem, mai ușoare, dar are scenă italiană. Sigur că da. Asta nu înseamnă că alte spectacole care se jucau acolo și se joacă în continuare în alte spații nu erau bune sau nu. Dar eu am ales pentru spațiul ăla și de obicei așa funcționez. Textul trebuie să-și găsească un loc al lui. Unde să se adapte, unde să fie adaptabil zonei. Am ales comedia asta. După care s-au întâmplat și alte întâlniri, cum e această ultimă întâlnire cu domnul Cojocaru, ultima bandă a lui Crap, Samuel Beckett. Cu domnul Cojocaru am mai lucrat și Vârstele Lunii. Un alt spectacol foarte bun pe care îl recomand dacă se mai joacă. Se joacă, îl jucăm pe 13 decembrie. Parcă da. Păi notează. N-am conștientizat, am notat. Este un spectacol foarte bun. Eu chiar am scris la momentul respectiv când l-am vizionat, am scris și o recenzie despre el. Este un spectacol scris de Sam Shepard, un dramaturg și un actor care, din păcate, nici el nu mai este printre noi, dar este un dramaturg de foarte bună calitate. Chiar vreau să vorbim puțin de acest spectacol și aici intervine dialogul în trei. Cum a fost prima întâlnire între Toma Dănile și actorul Cojocaru și cum a fost lucrul la acea piesă din punctul de vedere al personajului pe care domnul Constantin Cojocaru l-a jucat în acest spectacol? În visul, în Vârstele Lunii, pardon. Ce că, te rog. Să încep eu? Da, cum e? Păi eu să-mi spui, iar încep. Bun. N-am putut să vin la întâlnirea, la prima întâlnire cu Toma Dănilă, decât după ce mi-a trimis textul. Ca să știu cum vin încărcat, amorțat cu ce. Și mi-a trimis textul și am descoperit un text atât de extraordinar și atât de simplu și de firesc, încât asta m-a cucerit și am venit foarte, foarte degajat și foarte relaxat la această primă întâlnire. Cred că asta a contat mult. Da, da. Da, mie mi-a plăcut foarte tare. Bine, amândouă personajele au o anumită construcție și o anumită personalitate. Dar personajul pe care dumneavoastră l-a jucat în acest spectacol, noi chiar l-am urmărit cu mare atenție atunci, și eu și soția mea. Amândouă rolurile sunt roluri de compoziție și celălalt... Fără îndoială, dar pe undeva rolul pe care îl face Gelunițu, Ames, este ca pe maestru. Eu sunt ăla care stă și ascultă și reacționează la ce primește. Din punctul ăsta de vedere, pare mult mai ușor de reacționat la ce primești decât să naști fel de fel de chestii noi. Și deodată săritura caprei sare de la o idee la alta, foarte interesant și foarte bine căptușit. Da, asta e foarte important pentru. Și părerea mea este că cele două personaje au și o viață independentă unul față de celălalt. Vorbim de personajele dumneavoastră și celălalt partenerului de scenă. Cel mai... mă grăbesc eu să răspund, pentru că normal ar trebui să răspundă Toma. Într-adevăr, personajele au independență, numai că ascendentul, asul din mânecă pe care l-am eu, personajul meu se numește Byron, este această durere nemărturisită până la un moment dat.
faptul că este minat continuu de această durere, în timp ce celălalt Ames, gelunițu, se dă rănit, se dă lovit, se dă în toate felurile. Exact. Iar eu chiar sunt și ascund acest lucru. E foarte important pentru mine, ca amorsă, ca încărcătură interioară. Da. Cum a fost din punctul tău de vedere? Sper că nu te-am încurcat. Ca de obicei. Nu m-ai încurcat. Cum a fost întâlnirea? În primul rând trebuie să spun și să spunem că eu cu Țâcă ne știm de foarte mult timp. De când eu eram în facultate și am repetat într-un spectacol cu domnul Cojocaru, după aia ne-am mai întâlnit și la Odeon într-alt spectacol și cred că pot să spun, fără să se supere pe mine, fără să mă certe, că ne leagă o prietenie veche, dacă de acord, absolut. Să... Ne-am întâlnit la Odeon și ne-am întâlnit tot cu O la O Cafea. Care a rămas memorabilă. Acolo unde mai târziu cred că San Michel la Tans. Da, da, pe lângă universitate. Da. Și îmi doream de mult să lucrez, să-l am într-o distribuție pe domnul Cojocaru, pentru că din punctul meu de vedere și nu numai al meu, este unul dintre cei mai mari actori pe care i-are teatrul românesc, așa este. Nu te supăra pe mine. Nu, asta este realitatea. Nu, super, dar mi se pare că să spunem adevărul, da. Și atunci mi l-am dorit în distribuția de la Vârstele, la fel cum ultima bandă a lui Crap, am ales textul ăsta pentru că, din punctul meu de vedere, domnul Cojocaru e, așa i-am și spus, actorul absolut, din punctul meu de vedere, pentru a-l interpreta pe Crap. Am permis să te completez într-un fel, știindu-și eu foarte bine lucrările lui Beckett și știind și eu acest text. Atunci când am venit și am văzut spectacolul și chiar vorbeam la finalul spectacolului, dacă ar fi fost Beckett aici și l-ar fi cunoscut pe maestru Cojocaru, ar fi spus, el e actorul pe care mi l-am visat să joace acest personaj. Cine a spus asta? A spus un cronicar. A spus, da, a spus cineva. Dar sunt total de acord. Cred că s-ar fi născut o mare prietenie. Aș vrea să vă întreb, în afară de teatru, și am zis că ați făcut cam vreo 200 de personaje, de roluri. Poate mai mult, poate mai puțin. Mult, poate mai puțin. În câte filme ați jucat până acum? Filmul nu m-a prea iubit, trebuie să recunosc acest lucru. Am jucat în câteva filme, fără îndoială, dar n-am făcut alea 40, 50, 60, 100 pe care le-au făcut alții. Am jucat într-un film care nu a avut succes de public, un film foarte politizat la urma urmei, cu noua generație de politruci care se naște și vine să schimbe viața prin anii 70, deci am făcut acest rol, și la Șerban Creangă, se numea Proprietarii. După aia am mai jucat în Bună seara Irina și ce interesant, în Moromeții, seria întâia aia făcută în 86, jucam Ion al Mimiai, care nu înțelegea nimic, o recunoștea pe Boi Eroică care trecea pe acolo, lua o bătaie zdravă la moară și cam ăsta era tot rolul. Și cel mai important lucru din punct de vedere istoric, ca să zic așa, a fost faptul că am jucat Ceaușescu într-un film al lui Radu Gabrea, 3 zile până în Crăciun. Am mai jucat și în Hawaii al lui Jesus del Cerro, un film foarte bun, un film omenesc, un film pentru oameni, într-adevăr, da. Și într-un film făcut foarte deștept de Bogdan Mirică, numit Câini. Da. Apropo de filmul ăsta Câini, toată lumea a spus la un moment dat, și aici vin cu argumentul apropo de el, a spus că este unul dintre cele mai bune filme românești de după anii 2000 și a fost comparat cu un alt film american care și câștigat Oscarul la un moment dat, All Country for All Men. A fost comparat cu acest film și eu mă bucur foarte tare și știu că a jucat, de asta v-am și întrebat mai departe de film, pentru că știu că a jucat și în el. Este un film foarte apreciat și un film care a luat destul de multe premii. Da, într-adevăr, foarte bine primit, da, în general, da, da, pentru că era bine făcut, da, și bine jucat. Deci, Dragoș Bucur,
și cu Vlad Ivanov erau extraordinari în, în acest film. Dragoș Bucu în normalitatea lui și Vlad Ivanov în pericolul pe care îl transmite. Și un actor, Vlad Ivanov, un actor destul de bun și un actor complex. Foarte până bun. La urmă. Și sigur acum o experiență da. Destul de frumoasă. Da. Care a fost primul tău spectacol în care ai jucat? De pe la vreo 10 ani de zile am tot început să, să te joci și să mă joc tatăl meu fiind actor și atunci am intrat în, în, în această nebunie care înseamnă lumea asta a teatrului, dar primul spectacol profesionist în, ca și actor, ca în sensul lui, în definiția lui de spectacol a fost când eram în anul 2 la Casandra, m-a luat Ana Morgineanu, în Cronici din toate zilele, Cronici din toate nopțile. Spectacolul e de licență, eu eram în anul 2 de facultate, colegii mei erau în anul 4 și ăla, să spunem că a fost debutul meu pe o scenă, chiar dacă studențească, cum era Casandra atunci. Acela ăsta a fost primul, ce primul spectacol. Și spectacolul tău de licență care a fost? Spectacolul meu de licență a fost un spectacol de la teatru de comedie, Nunta lui Figaro, în care eu jucam Cherubino, Cherubea, și l-am ales pe el, pe acest spectacol, să-mi fac lucrarea de licență. Cum ți se pare ție în momentul de față, și am să-l întreb așa lucru și pe maestru Cojocaru, cum ți se pare în momentul de față teatru, universul teatru acum? Ca să privim partea plină a paharului, important e că există că în continuare există teatru atât independent cât și instituționalizat, că există public, oamenii își doresc să vadă spectacole de foarte multe genuri și vin la teatru și e foarte bine că există. Acum, dacă discutăm calitate versus cantitate și așa, nu e necesită o... Nu, și nu... Și e și un pic de subiectivism. Evident. Dar mă bucur că în condițiile astea extraordinar de grele din punct de vedere economic, în care cultura e extrem de slab finanțată, e subfinanțată, la fel precum sunt și învățământul, sănătatea, de bine, de rău, e bine că se face. Da. Și că totuși încercăm să ridicăm un pic calitatea lucrurilor. Reușim să supraviețuim cumva și cei care iubesc meseria asta o fac în continuare în vari condiții, mai bune, mai grele, și oamenii au ce să vadă. Așa este. Maestre. Îmi sună în cap un vers al lui Blaga. Vă rog. Risipei se dedă florarul. Deci cu cât sunt mai multe teatre independente, cu cât mai multe trupe, cu cât mai mulți oameni doritori să facă teatru, cu atât e mai bine. Este limpede că din asta nu poate să iasă decât ceva foarte bun la un moment dat. Există o părere cum că între teatrul de stat, ăla cu buget asigurat, care doarme liniștit, și teatrul independent, care trebuie să facă eforturi uriașe pentru a face rost de niște bani cu care să poată respira, cel puțin, dacă nu chiar dezvolta. Da. Există, se spune, sunt guri care spun că există o contradicție. Păi eu, care am făcut dialectica până în 90, pot să spun că e bună contradicția, că din contradicție ies lucrurile noi. Numai că această contradicție nu trebuie să fie doar contradicție, adică mortală, să moară capra vecinului. Da. Nu, nu. Adică e o contradicție în sensul concurenței. Stai să vezi la mine, constructivă, deci, cum ar veni. Ei, și acest lucru este foarte bun. Vreau să ne întoarcem puțin la acest spectacol pe care eu l-am văzut și încă o dată vă felicit pe amândoi și pe tine, Toma, și pe dumneavoastră, domnule Cojocaru, pentru universul ăsta pe care l-ați creat, și vă spun din punctul meu de vedere de ce. Există artă și artă. Și să ajungi să faci artă dintr-un simplu moment de a mânca o banană, e exact acolo, este esența actorului,
ceea ce simte el să facă și ceea ce transmite mie, ce-mi transmite mie ca spectator. Iar acel moment în care dumneavoastră, nu dau din spectacol, tu doar acest moment vreau să-l amintesc, da, când mâncați acea banană, modul cum o desfăceați, fiecare parte în parte și cum ați făcut acel lucru, este de sine stătător un moment. Sigur că da. Eu, tocmai ca să nu devoalez spectacolul, teoretizez și îmbâxez cu fel de fel de imagini și idei atât de bine încât dispare aspectul ăsta. Părerea mea este că spectacolul e un amestec foarte deștept condus de Toma Dănilă între firescul cel mai firesc și expresionism chiar. Iar momentul mâncării bananei este pur și simplu expresionist. Normalitatea acolo este în gestul care are o alonjă. Banana devine obiect sfânt. Mâncatul ei este un ritual, numai că felul în care se mănâncă poate să fie dezagreabil, care e problema? Poate să clefăie, sau știu cum să fie acolo. Vreau să vă mai întreb ceva pe final și apoi am să vă rog să transmiteți fiecare în parte un mesaj prietenilor care se uită la noi. Eu știu acest lucru, dar vă întreb pe dumneavoastră și pe tine, Toma, în ideea de a și cei care se uită la noi să află. Cât de greu este pentru un actor și pentru un regizor să aducă naturalul în fața 50, 60, 70 de spectatori? Cei care se apucă să facă un spectacol, să facă meseria asta, indiferent că e actorie, că e regie, că sunt componentele acestei profesii, scenografie și așa mai departe, să nu uităm dramaturgul, trebuie să-și dorească să spună ceva și să spună ceva important. Și să însemne ceva pentru ei, astfel încât să devină necesară transpunerea gândului într-o realitate imediată, scenică. Atâta timp cât nu e necesar, profund și puternic, cumva nu văd sensul pentru care ar face așa ceva. Da, s-ar înhăma la chestia asta, care e și mâncătoare de energie, e și mâncătoare de timp, e dătătoare de coșmaruri, iartă-mă. Și am mărturisit. Nu e o profesie foarte ușoară pentru cine, dar în același timp, iarăși folosesc un clișeu, îți aduce foarte multe satisfacție. Maestru. Eu am mari probleme cu Firescu. În ce fel? Plec de la o posibilă definiție a actorului. Dom'le, ce e actorul la urma urmei? Și eu mi-i explicam așa. Actorul e un cetățean care orice simte și orice gândește se vede pe el. Asta e tot. Deci totul este expresia. Iar simțirea nu face decât să furnizeze material pentru expresie. Și de obicei, de foarte multe ori, regizorul cere un mic clișeu care este acceptat de toată lumea tocmai pentru că este clișeul ăla pe care îl văd și la televizor și pe stradă și e înconjurat de el. Și atunci îl păcălești imediat că așa e. Firescu, părerea mea, că vine dintr-o concentrare și o încărcătură pe măsură. Se numește identificarea cu personajul. Și dacă eu trăiesc firesc și respir firesc și eu sunt concentrat, atunci și personajul meu va trăi firesc și va respira firesc. La urma urmei. Da. S-a căutat firescul până s-a ajuns la firescul ăla de pe stradă. Firescul ăla care pare de 2 lei și care se repeta din plin în școala de teatru prin anii 68, 69, 70. Toți jucau firesc schițele lui Monciu Sudinski și altele, dar dintre toți ăștia vreo 100-200 care cultivau firescul, au rămas doi mari. Mircea Diaconu și Horatiu Mălăele. Atât. Pentru că n-aveau doar firescul stradal, aveau și firescul care înseamnă o linie de artă. Exact. Asta e important. La final, am să vă rog pe amândoi și am să încep tot cu dumneavoastră, maestre, să transmiteți un mesaj celor care se uită la noi în fiecare vineri seară,
De ce considerați dumneavoastră că un om trebuie să meargă la teatru și să stea într-un scaun să vadă un spectacol? Eu cred că e teatru foarte important, dar ca orice lucru foarte important, nu trebuie făcut abuz de consumul de teatru. Teatru trebuie văzut din când în când, cu niște pauze, cu foarte mare atenție și cu foarte mare atașament de spectacol, pentru că teatru n-a adus niciodată vreun rău. Teatru nu face decât să cultive binele și e foarte important. Hai să cultivăm binele, că rău vine singur. Hai să-l cultivăm totuși. Și cultivarea bine. Până și fotbalul a născut un război între Honduras și Guatemala, da, parcă țin eu minte. Dar teatru n-a născut niciun război niciodată. Teatru n-are cum să facă rău. Teatru a făcut rău când a fost teatru politizat excesiv, când s-a făcut teatru de două surcele sexuale sau știu eu cum. Dar teatru adevărat, ăsta către care tindem noi, n-are cum să facă rău. De aceea spectatorul trebuie să vină la teatru. De aceea trebuie să veniți la teatru. Vă mulțumesc mult, maestre. Toma. După domnul Cojocaru, e foarte greu să mai spun ceva, dar teatrul e viu, e atunci și e acolo. Și cam asta e. Eu vă mulțumesc foarte mult pentru câteva minute, astea câteva minute în care am stat de vorbă. Maestre, multă sănătate, multă putere de muncă în continuare. Să fie și la dumneata. Și să ne auzim de acum încolo la cât mai multe spectacole. Să fie. Toma, îți mulțumesc. Noi mulțumim pentru invitație. Mulțumim și frumos. Baftă în continuare, succes și să fie cât mai mult. Să fie, să dea Dumnezeu. Mulțumim frumos. Mulțumim. Dacă primul cadou pe care noi vi l-am oferit v-a fost pe plac și suntem convinși de acest lucru, acum ne îndreptăm spre o scurtă pauză. Dar nu plecați nicăieri, pentru că Moș Nicolae ne-a lăsat pentru voi încă un cadou. Revenim!